ales cariera. Păi cred că amândoi am pornit pe zona asta de IT. Da. Am fost la liceul de informatică. A fost o combinație dintre partea tehnică și partea artistică și mie îmi plăcea foarte mult să desenez. Era foarte bun la matematică și mama mi-a sugerat atunci să încerci arhitectura. Tata cunoștea pe cineva care era arhitect. M-am dus la dânsul să fac ore pentru pregătirea la facultate. Și chiar mi-aduc aminte de o întrebare pe care mi-a pus-o, de ce vreau să devin arhitect. Și percepția mea a fost că o să fac foarte mulți bani și asta i-am zis. Și s-a distrat un pic de mine. Da. La mine a fost foarte 50-50 între a merge pe informatică sau pe arhitectură. Și îmi plăcea foarte mult și partea asta de tehnologie, însă îmi lipsea o componentă artistică la partea de IT, de programare și atunci arhitectura a fost cumva zona destul de naturală spre care să merg, dar cred că nici acum nu ne-am separat foarte tare de zona asta de tehnică și... Tehnologia ne place foarte mult și vrem tot timpul să fim în pas cu tehnologia. Mie îmi place foarte mult și partea de hardware, am o zonă de servere pe care tot încerc să o implementez în partea de birou. Andreea e pe partea de arhicad, pe partea de proceduri, de template-uri, deci cumva ne completăm. Da, el e hardware, eu software, și fiecare cu inovațiile și cu push-ul pe direcția lui și atunci împreună facem așa o combinație interesantă, birou. Lucrăm acum la un concept destul de interesant, un ansamblu turistic. E un complex în care avem un muzeu al naturii, împreună cu o zonă de echitație în care avem un adăpost pentru cai, cu manej, cu zona din asta de paddock de display al cailor, unde se pot face și licitații și evenimente sportive cu cai. Și un restaurant cu cramă. E o lucrare foarte interesantă pentru noi. E într-o zonă protejată undeva în proximitatea Clujului, e zonă protejată și față de natură, e și lângă un sat care e monument istoric, deci e o provocare. Integrarea în arhitectura locală, care trebuie să fie foarte bine punctată, să fim atenți. Noi venim acum cu niște volume destul de măricele sau diferite față de cele existente. Singurele clădiri mari din sat sunt niște biserici istorice. Și, practic, încercăm să integrăm niște funcțiuni noi într-o entitate arhitecturală sau urbanistică care e deja foarte bine consacrată. Da. Și o provocare destul de interesantă, să vii cu arhitectură contemporană într-o zonă istorică și să convingi și populația să accepte. E destul de distractiv pentru că suntem în etapă de PUZ, deci de urbanism, în care trebuie să avem negocieri cu instituțiile publice, cu reprezentanții locali și inclusiv cu publicul în sine, care va trebui să accepte să existe ansamblul ăsta în comunitatea lor. Deci e un ansamblu de la macro la micro care trebuie să funcționeze. E un challenge pe toată paleta de posibilități de challenge-uri care pot să existe pentru un arhitect. Așa avem multe studii de făcut, de la peisagist, la dendrologie, la studii pentru sol, pentru biodiversitate, integrare în arhitectura locală, aviz de monumente istorice, toate, cred. Ceva ani va fi provocarea asta și distractiv. Da. Păi a fost, ce să zic, o bucurie, mai ales că cumva după ce a fost publicat proiectul în ArchDaily, a început să fie publicat și în presa locală și cumva ne-a distrat succesiunea lucrurilor, adică după ce ești validat internațional, ok, validăm și e bine atunci. Dar a fost o mare bucurie să fim publicați și ulterior și în Iglu a apărut proiectul, deci revista de arhitectură cea mai drăguță din România. Oricum, partea asta de portofoliu care poate să ajungă în reviste se formează foarte greu și avem 4-5 ani de zile în care trebuie să se termine un proiect și un proiect mic, cum ar fi casa asta pe care am publicat-o în diferitele publicații online și offline. Se rulează greu un portofoliu în arhitectură și... Avem foarte multe challenge-uri zilnic cu toate proiectele. Să ajungem la finalizarea în care știm că putem să facem poze. Acum, partea faină și la
clienții cu care lucrăm de obicei durează mult, dar au timp să înțeleagă și ei procesul. Pentru că nu e o chestiune de intru la magazin și cumpăr o pereche de ochelari și la revedere, ci e un întreg proces în care ajungi să te cunoști cu clientul poate mult mai bine decât te aștepta, afli lucruri intime de multe ori, afli provocările lor, afli cum să le rezolvi problemele și te duci într-o zonă în care inclusiv ei te lasă să le rezolvi problemele la un moment dat. Nu te lasă din prima, dar pe parcurs cumva ajungi să construiești încredere, să o demonstrezi și să se vadă și în arhitectură. Pentru că de multe ori teama cea mai mare e cea de buget, dar când ajung să lucreze cu noi își dau seama că noi intrăm inclusiv în zona asta de optimizare și nu îi lăsăm cumva cu o surpriză mare la final de cât urmează să coste construcția. Le recomandăm, uite, ar trebui să fie un pic mai mică construcția, ar trebui să facem niște adaptări la partea de fațade, că poate că nu o să ajungă bugetul, poate nu mai facem un subsol, poate renunțăm la punctul A, punctul B, ca să ajungem la un punct C acceptabil. E un proces în care clienții chiar învață să aibă încredere și să înțeleagă cum se lucrează cu arhitectul, că nu suntem numai niște obținători de autorizații, ci chiar rezolvăm probleme destul de dificile pentru clienți și într-un pachet care arată frumos la final, pentru că asta e ce ne provoacă și pe noi. De ce ne dorim. Evident că facultatea ne învață că noi suntem în centrul tuturor proiectelor și trebuie toate proiectele să arate foarte bine. Și realitatea e că noi suntem de vină pentru orice problemă care poate să apară în timpul șantierului și după și înainte și la birocrație și la tot. Deci noi suntem cei care sunt de vină și de fapt suntem niște problem solveri. Da. Și tocmai din cauza asta, cred că suntem o firmă care încă nu și-a găsit neapărat o nișă. Suntem încă în căutare de programe de arhitectură. Evident, am început ca și orice birou de arhitectură cu case. Încă facem case și le știm face foarte bine. Să avem și lucrări pe partea de industrial. Horeca, birouri. Lucrăm de la urbanist, PUZ, PUD și tot ce e în zona aia, pe partea de arhitectură și pe partea de design interior. Deci avem un plajă foarte mare de acoperit cu ce putem face. Și scopul e să ajungem la rezultate cât mai frumoase. Cred că dacă ne nișam foarte tare, nu reușeam să avem atâtea proiecte frumoase sau interesante, pentru că e și o căutare a clienților care se potrivesc cu noi la mentalitate sau la personalitate și modul de lucru trebuie să fie bine optimizat și să fie bine înțeles de client. Mai nou facem și project management. Ne asigurăm că toate proiectele ies așa cum au fost proiectate, pentru că diligenția se face cum se face în România, urmărirea de șantier se face cum se face și de fapt nu e suficient. Și atunci am obținut și certificare de project manager ca să știm că suntem la standardele necesare și vrem să foarte fim precis a șantierelor. Și asta înseamnă inclusiv partea de ofertare, ofertări comparative, gestiunea lor, echipele din șantier, cine vine când, produsele să fie toate comandate corect, să nu se distrugă ce se mai poate reutiliza. Uneori mai descoperi și câte un material interesant care poate fi reîntors în șantierul ăla să nu fie aruncat și avem partea de sustenabilitate în șantier care și economisește bani clienților. Da, ideea e că vrem să fim mult mai implicați în șantier decât majoritatea arhitecților. Trebuie evident să ne dedicăm timp, dar trebuie să și găsim clienții care sunt dispuși să plătească acest timp. Până la urmă de asta nu se face urmărirea de șantier de către arhitecți, pentru că se treacă la proiectele care le duc mai bine. Da, și dacă beneficiul se întoarce pentru toate entitățile implicate, de ce nu?